Pentru că a venit toamna și au venit balurile de boboci, au început să se întâmple lucruri. Și uite că unul s-a întâmplat chiar la un bal unde a fost invitat Connector, la Turnul Severin, am înțeles. Da, la Turnul Severin a fost o mare surpriză pentru mine. Reacțiile se văd pe filmare. Au pregătit. Eu trebuia să intru normal cu intro, urmea Murderer. Și s-a oprit odată. Gigi, tour managerul și șoferul meu, a fost complice la faza asta și a oprit chiar când a trebuit muzica. Și am rămas înmărmurit efectiv să văd că un grup de copii în frunte cu Doriana, un fan foarte drag de-al nostru, au învățat aproape toate sincronele noastre. Deci am rămas tâmpit efectiv și punctul final și cu care m-au doborât a fost finalul, care mi-a adus aminte de evenimentul de la Remea, cel cu tricou. Știe toată lumea. Da, unde eu am încheiat cu un mesaj: în fața lui Dumnezeu suntem toți la fel. S-au întors la un moment dat toți și au dat vestele jos și pe spatele lui scria: în fața lui Dumnezeu suntem toți la fel. A venit tortul, inscripționat cu Rapid On Production. Aici a fost reacția ta. Și aici, gata, la revedere. S-au dat cu liniște. Imaginea de tip dur și mare a fost doborâtă și s-a văzut sensibilitatea mea.